Solo! 20 de milioane! De la Rafi Chiriță! Rafi Chiriță, Rafi Chiriță! Pentru nașul lui, pentru papi, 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 papi! Pentru papi, papi, papi! Solo! Pentru toată lumea prezentă de la Rafi Chiriță! Și pe Cosmina! Și pe Cosmina! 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 Hai, hai, hai! Cosmina! Regina! Hai, hai, hai! La filia Cosmina! Hai, hai, hai! Regina! Regina! Rămâi, Davi! Fără număr de la Rafi Chiriță în continuare! Separat de 20 milioane cu 100! Pentru Boc și Șpac de la Rafi Chiriță și toată masa lor și toată lumea. Alo! Dai drumul la introducerea. La 60 de milioane de la papi pentru Rafi Chiriță, finul lui. Și la mulți ani pentru fina lui papi, pentru Cosmina, Cosmina, Regina. Cosmina, Cosmina, Regina. Cosmina, Cosmina, Regina. Cosmina, Regina. Dau toți banii pentru ea. Vamos! Rocanii lui tata, partea a doua. Una, două, partea a doua cu metre. Solo! Una, două, partea a doua.